Dăm. Nu-ți dau, mă, fugi cu mă. Dăm să o sparg. De ce mă rană calvară? Stânge-o. M-am jucat și eu cu ea. Casă. Da, mă, uite, te învață la năcasul. Uite, te mi-a hidrat să-mi dai și eu acolo. Alo, bă, ai 21, așa ai. Dă-mă și mie. Nu-ți dau, mă. Dă-o țara. Păi nu-ți dau. M-am jucat. Alo, bre, gata jucărie. Mă, cu ce-mi faci la năca? Stânge-o. Stai, bă. Ce-ai găsit? De două am bătut și nu euro. Stai. Adu. Na, bă. Aici mă, mi-e drag. Te drag, bă. Mie mi-e drag, mă, să cumpăr și eu la piață. Veli că ai mare acolo aici, așa. Aha. Nu, a, da, știu. Și stai acus, nu vezi, nu ai să-ți lumine însă, dar e mare, dar e velică. N-am, stânge, mă. Haide să știm. Moară să cumpăr și eu la chiniești așa. Așa e. Dar nu am făcut chinezi. O mie. Nemă. Moară ca tu, moară ca și eu. Jucărie să mă joc seara asta, o ghicea. Ivor? Nu, stai să... Ți-o drag, Bobi? Zice asta nu mi-e drag. Eu le bomora pe jucării. Ce știu, bă, Moran? Ca să o aia m-am gândit eu. Care va fi? Aha! Frăția! Cartomanță! Ăsta văznic de Macedonia. Bascheristul! Până când nu joci școlii? Care? Când nu lucrăți? E, nu știu. Dar știi, dar e doamnă bine vască, cu cabină de zină? Silver. Silver! Ah. Da, e silver să ia pitic, da. Da? Da, Bobi, tu că mai vrei cu ea. Pă, mi-e dragii. A bine, te dai ce mă... Și mine, dar nu te-am... Dai nu, ori dai, că nu. Dacă nu cred dule cu ea, nu de nerverii. Ce? Pădule că nu cred cu ea. Mă, eu când îmi buză... Vii să